ne-am pornit în episodul 4, pentru că noi acum facem numai gesturi bune. De ce? Pentru că noi ne facem un dump și mai hard și mai haotic. Trebuie și noi să rezolvăm acest lucru, pentru că a fost de fiecare dată to be continued. Dar nu poate să fie la mine. Chiar dacă este to be continued, nu poate să fie la mine. Apropo, tocmai nu poate să fie la mine. Și ăsta e ultimul episod pe care îl filmăm din serial. Și asta înseamnă că noi ever nu o să mai revedem. Poate o să mai revedem, eu glumeam. Dar totuși trebuie să ne facem și noi. Hai să deschidem ușa, auto. Ușa. Deschid ușa. Bă, nu cred. Mami, vreau și eu să deschid poarta. Bine. Din păcate, acest lucru nu se poate. Așa că trebuie să închidem episodul. Serialul s-a încheiat pentru că noi nu mai putem. S-a terminat. Din păcate, mami a fost de acord să deschide. Așa că